Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal. Astăzi vom face un totul, să colectăm așa, o să facem unboxing. Avem multe chestii pentru azi, dar înainte să vă zic să vă cumpărați după Gmail articole sportive de vară casual pentru fotbal. Bun, acum văd că 80% care nu vă uitați la video nu sunteți abonați, deci mă faceți un pic mai faceți că vă mai abonați voi din când în când. Dar noi, fără să ne mai vorbim sau fără să vrăgim, să zic așa, să trecem să deschidem. Dar videoclipul ăsta va fi postat foarte târziu, doar că îl filmez acum. Bun, eu vă las cu opening-ul, dar tot o să vă arăt. Bun, deci, acum vom deschide de aici. Hai să începem de la PES, nu? Știți că l-aveam de luat pe Max, l-am schimbat cu Hit. Nu știu, mi-l doresc foarte mult pe Hit. Ca să știți, stați un pic. Revin. Ok, mă, de ce am revenit? Nu știu. Iar e bună ca pe mine parte și zic să nu mai trec că fac video intro. Basic, hai să vedem. Ia să vedem. Super. Nu prea e bun super, dar hai să zicem că ok. Hai să luăm bănuții ăștia. Haideți să dăm cu care văd următor. Te rog ceva bun. Ia apăs pe ochi. Pentru că am înțeles ăsta. 100 de coini. Luăm aici credite pentru kit. Dăm cu următor ăsta de apăsa pe lângă. Pe ochi. Pe ochi. Stai să văd care o face. Pe bune, rare. E slabă. Dar n-avem ce face. Vreau să fac și mystery pe un brawler, dar n-am mai avut timp ca cu filme clipul. Bun, hai. 1000. Bă, bune de lucruri la pesul ăsta, chiar bun. Bun. Să vedem. Super nimic. Oh, dublere, bine. Am jucat niște meciuri foarte bune cu Mortis, dar nu sunt pe video și mi-a picat și Mythic. Dar de Mythic. Așa, hai să luăm de aici. Hai să vedem ce luăm de aici. 200 de bănuți. 500 de credit, aproape le blocăm pe Chinu. Mai avem un pic. Gemuri. Pe bune. Mai avem pe aici ceva? Nu mai avem. Bă, da, hai că intrăm aici. Bă, dar nu mai pot să mai am start. Bă, intrăm pe contul ăsta mic. Hai să vedem. Bun. Dăm așa, playcom. Vreau să dureze mai mult video ăsta, să nu fac super scurt, că știu că nu vă plac alea super scurt. Și nici aici n-am strat drop-uri. Ok. Ok. Nicio problemă. Hai să vedem. Deci, eu aici pe cine te blochez? Tot pe kit. Dar costă mai mult. Hai să luăm prima oară creditele astea. Da, mersi, să dați și un subscribe la canal, vă rog. Bun, hai să dăm cum te rog ceva bun, te rog. Să măcar credite, să zici că, nu știu, am nevoie pentru kit. Ok, dăm cu următorul. Interesant, rare. E cea mai slabă raritate, rare, pentru că super e mai bun decât rare. Ok, super, interesant. Bă, n-am nevoie de PowerPoint-uri pe contul ăsta. Hai să iau și ăsta mie. Ăsta e telefonul meu. Nu, să de deci mai avem pe aici, nu? Hai să luăm aici, așa. Bun, hai să vedem aici. Te rog, te rog, te rog, te rog. Nimic interesant, frate. 20 de bine, hai că bun. Că n-am bine. Haide, mă. Bă, ăsta îl dau la scârbă, așa. Mă, să dea legendar. Epic, bun. Epic, chiar bun. Sau bunicel, așa. Îmi place. Epic, e bun. Hai să vedem și aici încă unul. Te rog. Te rog. Nu! Super bine, mai bine decât rare. Mai bine decât rare. Deci mai avem pe aici. Să știți că mi-a picat și Mason. L-am pe register de episodul trecut, nimic interesant. De-aia să intrăm pe contul mare. O să intrăm pe el. Vă arăt ce brawler am și de când de iau bun. Hai să vă arăt.
contul ăsta e din 2021, nu prea m-am jucat pe el. Shelly 2021, Nita 2021, Colt 2021, Bull 2022, 2022 și Brock. S-a blocat. El Primo 2022, 2022, 2022, 2022, 2022, 2022. Am prea mult gândit. Deci și TikTok din 2022, HB tot, Rico tot, Daryl tot, Penny tot, Carl tot, Jackie tot, Gas nu, Bo da, Piper da, Pem nu, pe mine din 2024. Frank 2022, Bea 2023, Nani 2022, Bonnie 2022, Mortis 2021, Sproul 2021, Janet 2022, Grey 2023, Leon 2022, Search 2023. Gata, v-am și arătat. Ăsta a fost videoul. Sper că v-a plăcut. Pa!